Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit în cadrul emisiunii Dimineața la Tezaur. Astăzi, 23 mai, marcăm Ziua Internațională pentru Protecția Sănătății Mediului și ne-am propus să începem ediția de astăzi alături de Cătălina Molodoi, directoare executivă Asociației Jurnaliștilor de Mediu din Moldova. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Și mulțumim pentru că ați dat curs invitației noastre! Noi vă mulțumim că ne-ați invitat. Ne-am propus să vorbim astăzi despre rolul jurnalismului de mediu în susținerea și sustenabilității, dar și acele acțiuni concrete pe care le putem face fiecare dintre noi pentru a ne proteja planeta. Pentru început, vreau să ne vorbiți puțin despre Asociația Jurnaliștilor de Mediu din Moldova, ce presupune și cu ce se ocupă. Asociația lucrează pe trei segmente, cu publicul larg, cu presa și cu organizațiile de mediu. Pe partea de lucru cu publicul larg, noi avem Ecopresa, propria redacție, informăm populația, avem diverse activități de informare, deci întâlniri comunitare, festivalul Ziua Mediului sau alte festivaluri prin intermediul cărora informăm oamenii despre mediu. Deci, cumva căutăm soluții să informăm oamenii despre mediu într-un mod interesant, pentru că este foarte, este o adevărată provocare să vorbești interesant despre mediu atunci când ești în concurență cu politicul, cu tot felul de informații excitante care vin din alte domenii. Și atunci, asta este misiunea noastră, să căutăm soluții. Pe partea de lucru cu presa, ceea ce oferim este o consultanță, deci orice redacție este binevenită să ne sune atunci când pregătește un subiect de mediu, putem să le șoptim anumite dedesubturi, anumite nuanțe, să le furnizăm surse, să furnizăm chiar subiecte noi. De multe ori avem întâlniri cu presa în care organizăm întâlniri cu experți din diverse domenii pentru a se documenta mai bine pe anumite subiecte. Avem și gala premiilor pentru jurnalism de mediu o dată pe an. În acest mod încercăm să motivăm jurnaliștii să scrie, nu doar să scrie despre mediu, dar să o facă profesionist, să o facă interesant, să o facă cât mai de impact. Și cu partea de organizații de mediu, evident, avem parteneriate, facem lucruri împreună, încercăm să îi promovăm, încercăm să vorbim despre activitățile lor, luăm de la ei informații pe care să putem să o transmitem mai departe publicului. Avem cu ei instruiri pe partea de vizibilitate, PR, comunicare, deci cumva în cheia asta este munca noastră. Și atât fiind mereu în concordanță, în concurență cu acele subiecte tabu, cu domeniul politic, social, sunt oamenii cointeresați să afle mai multe și despre jurnalismul de mediu? Noi observăm că în ultima perioadă apar tot mai mulți și mai mulți vizitatori pe Ecopresa, sunt tot mai multe reacții. La festivalul Ziua Mediului vin mii de oameni, de exemplu. Totul depinde cum formulezi probabil material, subiectul. De exemplu, recent am avut un material despre mizeria pe care o fac turiștii la nordul Moldovei de lungul lacului Costeș Stânca și în două zile am adunat 15.000 de vizualizări. Într-adevăr, este un subiect impresionant. Noi cumva suntem obișnuiți aici în preajma Chișinăului când mergem de-a lungul, când mergem la Vadului Vodă, da, cumva, sau de-a lungul Nistrului. Într-adevăr, stau mașinile așa de-a lungul râului, dar cumva oamenii cât uși de cât civilizați se odihnesc. Ori când mergi la nordul Moldovei, la Druitoarea Nouă, de exemplu, nu vă recomand să mergeți acolo. De ce? Doar în calitate de jurnaliști, ca să documentați subiectul, cât mai mult să vorbim despre asta, cu atât mai bine. Deci, am mers cu mașina și am calculat că a fost minim 4 km la Druitoarea Nouă de mașini și la fiecare 10 metri câte un morman de gunoi. Deci oamenii după ce se odihnesc își aruncă pungile cu gunoi acolo, deci stau mormane, deci 4 km de mormane de gunoi. Asta este un prim segment. Al doilea segment este locul pe care oamenii merg la toalete, pentru că toalete nu sunt și deci oamenii merg în tufari. Și ele sunt presărate de hârtii, șervețele care nu sunt biodegradabile. Deci este pur și simplu o mizerie de nedescris și nu poți să crezi că în anul 2023, într-o epocă în care oamenii au văzut lumea, au văzut civilizație, sunt foarte multe mașini scumpe acolo, deci efectiv scumpe, deci îți dai seama că, deci nu mă bag în buzunarul omului, dar îmi dau seama că cel puțin își permite o locație pentru odihnă în care să aibă acces la un robinet și o toaletă, minim, exact. Da, un minim. Deci pentru ei este ok. Familii care stau împreună cu copiii, deci asta este foarte dureros pentru că ei perpetuează
această mentalitate, deci stă mizeria aici și exact la 2 metri este instalată familia lângă mormanul de gunoi și ei sunt ok cu asta, deci oamenii cred că trec deja la un alt subiect, dar este o foarte mare durere pentru mine că noi probabil istoric suntem obișnuiți că cineva trebuie să ne facă, da? Noi suntem istoric obișnuiți să avem niște stăpâni care să ne facă. Noi nu putem trăi independent, noi trebuie să fim sau sub unii sau sub alții, deci în funcție de regiune avem anumite așteptări. Noi avem așteptări că o să vină primarul și o să ne facă curățenie în casă, noi așteptăm ca președintele să vină să ne facă curățenie în casă, numai nu noi. După noi. Da, deci cineva trebuie să ne facă, cineva trebuie să fie stăpânul nostru. Această noțiune de gospodar care da, sună așa foarte puternic, cumva simt că încă nu ne reprezintă, încă mai avem nevoie de timp ca să integrăm în noi acest concept că eu sunt gospodar în casa mea, în spațiul meu, că această țară tot este a mea, nu numai apartamentul, nu numai gospodăria mea, dar țara asta tot este a mea și noi cu toții suntem stăpâni în această țară. Noi alegem președintele, noi alegem primarul, noi alegem cum trebuie să arate spațiile noastre. Noi adunăm copiii în curte să învățăm să strângă în curte, să aibă acest spirit comunitar, nu plătim pe cineva să ne facă curățenie în curte. Mie mi se par foarte ok tradițiile de cândva, când elevii erau obligați să facă curățenie în clasă pentru a educa, că ăsta este un spațiu comun și suntem responsabili. Deci bine, punem anumite limite, pentru că pentru mine era o adevărată durere la modul cum ne hărțuiau profesorii cu curățenie. Dar cu anumite limite, cel puțin pentru a învăța că există și spații comune și sunt ale noastre și modul cum ele arată depinde de noi. Asta a plecat din cultura noastră, din educația noastră, din practicile noastre din școli și astăzi avem ce avem, mergem prin Republică și vedem foarte multă mizerie. Și asta este doar una dintre marile probleme pe care le avem. Cred că cea mai mare este mentalitatea și a doua deja consecințele acestei mentalități. Așa, deci avem foarte mult de lucru la acest capitol și atât dacă tot am ajuns aici, care ar fi cele mai presante probleme de mediu cu care se confruntă Republica Moldova? Vorbeam odată cu un specialist împreună cu colegii din presă și l-am întrebat dacă ar fi să ne mobilizăm cu toți în presă și să batem alarma, care este problema cea mai mare, a zis apele. Dar apele toți sunt murdare din cauza gunoiului, da? Deci din cauza modului în care omul gestionează agricultura sau schimbă cursul apelor, deci din cauza intervenției omului este foarte, foarte mult. Din cauza faptului că noi tot mai mulți avem canalizări, dar nu avem stații de epurare și tot ce pleacă din gospodăriile noastre merge direct în râuri. Localitățile cumva investesc în apă, canalizare, dar mai puțin în stațiile de epurare, fără să-și dea seama că asta intră în apă, respectiv după asta intră chiar în mâncărica noastră. Problema aerului este foarte, foarte mare. Problema schimbărilor climatice și aici omul din nou are cu ce să intervină, plantările sunt o opțiune, anumite practici din agricultură, acum vedem tot mai puține fâșii forestiere, utilizarea chimiei, ceea ce afectează nu doar aerul, afectează și insectele, albinele care la rândul lor polinizează. Deci există probleme foarte, foarte, foarte multe. Pe cine n-ai întrebat din propriul său domeniu, fiecare o să zică că al meu este cel mai important, din păcate. Și foarte multe dintre aceste probleme sunt cauzate chiar de mâna omului. De mâna omului, da. Există noțiune de ecosistem și fiecare acolo și are funcția sa, da? Deci cumva lupii mănâncă animalele bolnave, cum am învățat noi la școală, și habar n-am cu ce se ocupă omul în ecosistemul ăsta decât să facă mizerie și să distrugă. Deci cumva așa. Deci singur ne dăunăm asupra sănătății și bunăstării. Deci știm să fim și oameni buni uneori, dar uite că din pofta pentru confort de multe ori sau pentru că nu prea avem timp să ne oprim și să conștientizăm, să contemplăm, să raționalizăm, cumva uităm să dedicăm spațiu și naturii și locului în care trăim. Nu știu, se fac careva acțiuni în acest sens pentru a aborda aceste probleme?
Acțiuni se fac foarte multe. Pur și simplu și oamenii sunt foarte mulți. Acțiunile, bine, și guvernul își face acțiunile sale, și comunitatea de mediu, ceea ce ar însemna organizații de mediu, mediu academic, afacerile verzi își fac treaba lor. Deci fiecare se ocupă de propriile datorii pentru, pentru patrie. De multe ori încercăm și să colaborăm sau încercăm să ne certăm, deci în funcție de ce este necesar pentru binele mediului. Da, deci se lucrează, sunt foarte multe organizații de mediu și asta încercăm de obicei să facem la Festivalul Ziua Mediului, să creăm un spațiu în care să-i aducem pe toți și să le arătăm oamenilor că uitați-vă cât de diversă este ea, câte lucruri se fac de fapt în, în Republică și câte lucruri ați putea voi să învățați de la colegii noștri și să le aduceți acasă, în practicile de acasă. Dacă e să vorbim despre jurnalismul de mediu, cum contribuie el la promovarea sustenabilității mediului? Prin informare, deci asta este probabil activitatea de bază, să informăm și să sensibilizăm oamenii, să-i convingem că asta este important. Și asta o facem prin intermediul materialelor, prin intermediul lucrului cu presa, cu colegii din presă și prin interacțiune directă cu oamenii. Deci asta am descoperit noi. Atunci când vorbești cu omul direct, funcționează cel mai bine. Lucrăm cu elevii din școli foarte mult. Am avut și urmează să mai avem proiecte cu elevi. Ei sunt foarte receptivi la asta. Am descoperit că adolescenții sunt foarte receptivi și apropo, cu cât mai departe plecăm de Chișinău, cu atât mai receptivi sunt. Deci probabil sunt într-o deficit de activități extrașcolare și atunci se implică foarte activ și devin foarte sensibil la, la subiectele de mediu. Da, pentru că e important de mici să le punem bazele cunoștințelor și să-i educăm cumva. Exact. Dacă ar fi să vorbim despre provocările pe care le întâlnesc jurnaliștii de mediu, care ar fi acestea? Provocările? Păi, cea mai mare provocare, într-adevăr, este să vorbești despre asta, pentru că de multe ori trece pe lângă urechea omului? Noi trăim într-o epocă fast food în care deschizi o pagină și ea abundă de informații și informațiile sunt foarte pestrițe, foarte colorate și atunci vii și tu cu un subiect de mediu și zici, poate și pot să vorbesc și eu, dați-mi voie și mie să zic ceva. Deci cumva trebuie să strigi ca să fie auzit, ca să fie auzit, pentru că într-adevăr este foarte pestrit spațiul informațional. Și dacă atunci când te lovești doar imediat, mediul este așa un domeniu care efectele nu sunt foarte la suprafață, ele de obicei sunt cu impact pe termen lung sau nu sunt vizibile. De exemplu, aerul, el nu se vede, exact. Noi nu putem să ne dăm seama cât de murdar este și cum ne afectează. Sau apa, parcă este apă, dar nu-ți dai seama că de fapt ea conține niște... Deci e un lucru care nu se vede, dar care de fapt impactează foarte mult. Și dacă tot astăzi marcăm Ziua Internațională pentru Protecția Sănătății Mediului, zic eu să le spunem și celor de acasă, care sunt acele mici acțiuni pe care putem să le facem zi de zi pentru a contribui împreună la un mediu mai sănătos? Bună întrebare, haideți, de exemplu, să începem cu bucătăria. Cei de la stația de sortare au rugăminte foarte, foarte mare. Efectiv, fiecare muncitor pe zi revin aproximativ 2,5 tone pe zi de sortare a deșeurilor. Așa. Și imaginați-vă ce miros este acolo, deci care e un proces foarte dificil. Și atunci când ajunge punga aceea cu gunoi, vă dați seama că de acolo trebuie să scoți sticla de plastic, deci cumva să încerci să scoți ceva de acolo care a rămas să ajungă la reciclare. Așa. Și atunci e o rugăminte foarte mare, să separăm fracția umedă de cea uscată, ei așa o numesc. Adică resturile alimentare, tot ce este umed sau scutece, deci tot ce este umed să punem într-o pungă neagră, iar tot ce este uscat să punem într-o pungă verde. Și atunci devine mult mai ușor, își dau seama că asta este ud și imediat se dă mai departe și dacă asta este uscat, lor devine deja mai ușor să vadă dacă poate fi reciclat sau nu. Nu totul se reciclează în Republica Moldova, din păcate, sau trebuie să știm că hârtia se reciclează, dar nu toată. Dacă noi luăm
Credem că am aruncat cutie de la pizza, să știți că nu se reciclează pentru că deja este murdară. Deci sunt detalii, sunt foarte multe detalii. Deci este, recomandarea este în primul rând să vă informați așa câte puțin să vedeți ce putem face. O altă practică foarte binevenită și care devine tot mai populară chiar și în orașe este compostarea. Se vând lăzi de compostare sau se vând, putem să luăm și o căldare de la vopsea, în care să punem din nou resturile vegetale și sunt în vânzare tărițe boca și ele fermentează acest conținut pe care îl putem utiliza ulterior în grădină ca și fertilizant. Avantajul cel mai mare este că având aceste lăzi niciodată nu ți miroase în casă, pentru că în lada de gunoi este doar fracția uscată. Poate să stea cu săptămânile acolo, dacă te-ai dus în vacanță și ai uitat, nu e o problemă, ai venit în casă, nu ți miroase. Celelalte lăzi sunt ermetic închise. Dacă utilizăm bocașe, ele nu intră în putrefacție, ele miroase un pic ca murături. Deci este câtuși de cât un miros suportabil. În timpul zilei îți aduni toate resturile vegetale într-un recipient, seara l-ai deșertat, ai închis și stă acolo. După ce se umple lada, două săptămâni aștepți și după asta duci la grădină, la țară, undeva duci și devine un fertilizant. Apropo, la noi, în grădina mea, pământul era atât de nisipos, încât niciodată nu am văzut nimic în grădină decât copaci. Acum deja de vreo 3 ani putem să avem și roșii și castraveți datorită acestui fertilizant. Deci el într-adevăr este foarte, foarte util. Deci asta este prima rugăminte, să facem ceva cu deșeurile din casa noastră. Dacă noi locuim la țară în special sau la casă, nu la bloc, atunci este foarte bine să știm că WC-urile, termenul corect este latrină. Deci ce este în casă. Latrinele care sunt în curte, la o distanță de 50 de metri de fântână, poți să zici capa din fântână este în amestec cu conținutul din latrinele noastre. Pentru că plouă. Așa. Și ploaia aduce tot acest conținut în apele subterane, apele subterane duc spre fântână. De aceea, peste 80%, peste 85% din fântânile din Republica Moldova nu au apă bună de băut. Ce putem face în acest sens? Ce putem face în acest sens este să renunțăm la latrine, să renunțăm la fosele septice sau cum se numesc, găurile astea în pământ în care noi acumulăm. Dar se întâmplă că avem apă în casă, detergenți în casă și avem o groapă în grădină în care se acumulează totul și pe urmă intră în pământ. Evident, asta tot ajung la fântână, deci fântână are și detergenți, nu doar conținutul din toaletă. De ce trebuie să scăpăm și de ele și să optăm pentru stații de epurare ecologice? Și nu sunt atât de scumpe deja. Să scăpăm de găinile la distanță foarte mică de fântânile noastre, pentru că și ele afectează calitatea apei. Deci să insistăm ca primăriile noastre să investească în stații de epurare, pentru că tot satul sau orașul împreună contribuie la aceea ca să ne murdărim râurile și apele. Cam astea ar fi cum activitățile de primele care îmi vin acum în minte, evident când mergem la magazin. Mi-aduc aminte cu vreo 10 ani în urmă m-am dus și aveam poftă de un avocado și l-am pus la casă. Să cumpăr, vreau acum un avocado. Și doamna de caseriță mi întinde o pungă și zic că nu am nevoie și ea, ți-e gratuit. Deci cumva mă bucur că totuși se schimbă lucrurile în dinamică. Astăzi așa ceva nu cred să mai întâlnești într-un magazin, să-ți propună o pungă pentru că este gratuit pentru un avocado. Ei deja s-au obișnuit cu cumpărătorii care vin cu propriile pungi. Deci eu într-un magazin văd foarte, foarte mulți oameni care vin cu punga de acasă. Deci e cumva și o chestie de statut. Da? Deci oamenii care au un anumit statut social, oamenii care sunt poziționați bine în societate, cumva pe ei îi onorează să vină cu o torbiță de acasă, cu ceva.
Pe urmă, când mergi să-ți cântărești fructele, legumele, bananele, niciodată n-am înțeles de ce este nevoie să pui bananele într-o pungă, pentru că ele sunt, propriu zis, în punga lor. Deci cumva, sau dacă ai depus, nu știu, două lămâi, e suficient să poți să le pui în punga comună. Nu este, eu pun prețul direct pe fructe și legume. Fructe. De ce să utilizăm aceste pungi în plus? Pentru că bunicii noștri, când aveau și ei propriile gunoiști, acolo nu exista plastic. Acolo nu exista ceea ce generăm noi astăzi. Deci nu este, nici măcar nu putem vorbi despre o practică dobândită din strămoși. Este o practică care a venit acum peste noi foarte recent și noi încă nu știm ce să facem cu asta. Deci să încercăm să reducem la maxim cu caserolele. Deci văd tot mai mulți oameni care vin cu propriile caserole la magazin. Și vânzătorii sunt foarte ok cu asta. La magazin? La magazin vin cu caserola. În pauza de masă merg la marketul de lângă servici și lumea care pauza de masă probabil tot o fac la oficii, vin cu caserolele și pleacă cu ele. Deci este absolut firesc deja. Și asta o să fie o practică care ne așteaptă pe viitor. Și în agricultură știm și noi ce impact o are chimia și cum... Eu recomand să apelăm la recomandările pe care ne le dau agricultorii ce practic agricultura ecologică. Sunt foarte multe recomandări bune care o să ne facă produsele mult mai calitative, mai curate. Sunt practici pe care mai puțin le cunoaștem, dar care ar putea să ne aducă beneficii. Și da, o foarte mare problemă este arderea vegetației. Foarte mare problemă este arderea vegetației, 5 cm mediu de humus poate fi până la 20. Este efectiv afectat de faptul că noi ardem vegetația. Vegetația, bine, este și riscul de incendii, știm asta cu toții, dar e și o problemă de poluare a aerului. Vecinii care sunt astmatici cel mai bine simt acest lucru, sunt mai sensibili. Cam astea, sunt sigură că îmi scapă foarte multe, pentru că sunt multe și multe de făcut, dar cam așa, avem grijă de grădină, avem grijă de vegetație să nu o ardem și să plantăm. Așa e. Există, apropo, în internet, se numește să calculăm propria amprentă de carbon. Deci faptul că noi utilizăm calculatoare acasă, faptul că noi utilizăm avioanele când mergem în vacanță, deci fiecare dintre noi are o contribuție asupra mediului. Faceți un calcul online și o să vedeți. Eu am calculat, eu datorez planetei cât de mult poluăm? 2 copaci pe an, eu datorez. Există așa calcul? Există așa calcul. Deci cumva se face echivalentul amprentei în copaci, ca să ne fie mai ușor să înțelegem impactul nostru. Și povestești ce tehnică ai în casă, acum o să vorbesc de tehnica propunită de ea, foarte important, eficiența energetică. Și veniți la plantări. Este foarte important. Și încă un lucru, am rugăminte pentru primăriile din Republica Moldova. Sunt foarte fericiți cu marea plantare. Acum în Republica Moldova se întâmplă cea mai mare acțiune de plantare din istoria acestei țări. Cu toții se mobilizează, vor să planteze, dar uite că primăriile vor să plantăm salcâmi. Salcâmul este o plantă invazivă. Da, ea este bună pentru apicultori și este bine să crească în spațiile unde sunt albini. Dar în mare parte salcâmul este o specie invazivă. Atunci când sunt două pături și e nevoie de un coridor ecologic în care animalele și păsările să călătorească pentru mulțire, pentru să facă acest schimb de spații, dacă ar fi coridoarele ecologice din salcâm, ele nu ar face acest tranzit, pentru că animalele, păsările noastre nu le iubesc. Salcâmii sunt acei care înăbușă, nu știu dacă e cuvântul corect, alte specii. Deci nu este o plantă potrivită, de fapt, pentru a îmbogăți biodiversitatea din Republica Moldova. Din păcate, nu au oamenii de unde să știe. Primarul se bucură că el a înverzit, că miroase frumos. Că plantează, face lucruri frumoase. Că m-a sunat într-o zi un primar și îmi zice că uite, noi plantăm, ce plantați, salcâm. Felicitări! Dar nu este bine.
Da, cam și atunci tot e bine să ne informăm despre rădăcina protejată. Da? Noi suntem obișnuiți să mergem la plantări, acolo sunt niște bețe care le punem în pământ. Ori acum, din cauza secetelor, de multe ori ele nu se prind. Există o alternativă care deja este foarte răspândită și în România și în Ucraina, deja în toată lumea. Copacii cu rădăcină protejată, deci cumva ele cresc în... am uitat cum se numesc, deci cu tot cu pământul din jurul rădăcinii sunt implantate în sol și atunci rata de prindere este de la 85% în sus, deci foarte mare, bună rată de prindere. Și atunci nu mai putem da vina pe specie că uite, solul este prost și doar salcâmul este potrivit. Nu, utilizați copaci cu rădăcină protejată, este o soluție. Și n-am atins subiectul, e deja n-am atins subiectul cu eficiența energetică. Da, pe scurt vă rugăm. Da, despre vorba de tehnologii. Noi suntem o țară care utilizează, de fapt, gazul pentru încălzire foarte puțin. Exact. 60% din cetățenii Republicii Moldova pentru încălzire iarnă utilizează lemnul. Dar ca să fim totuși cât mai independenți energetic, deja vin sursele alternative. Este energia verde, este energia soarelui și ea se dezvoltă în pași rapizi. Avem și o emisiune live pe tema asta cu experți din Republica Moldova care fac și experimente și arată că cât de eficiente sunt. Da? Avem colectoarele solare, avem panouri fotovoltaice, devin tot mai accesibile. Deja am ajuns să avem panouri fotovoltaice pe care nu trebuie să le... deci inovative, pe care nu trebuie să le racordăm la rețeaua comună, deci să umblăm cu actele, cu bătaie de cap. Pur și simplu le-am instalat acasă și avem propria noastră electricitate. Deja putem să ne încălzim casele cu colectoare solare, care până acum de regulă le utilizam pentru a încălzi apă. Da? Deci dacă oamenii de obicei nu fac bine diferența între ce este un panou și un colector, panourile solare de obicei le sunt așa negre, plate pe acoperiș, colectoarele sunt acele care de obicei parcă au un vas cu apă. Deci el este ca un termos, ca un boiler, el adună energia soarelui în timpul zilei și încălzește apa și ea spre seara nu se răcește ca butoiul din fundul grădinii. Deci el menține apa asta fierbinte. Uite, acum colectoarele acestea solare care erau folosite doar pentru apă, acum deja se utilizează și pentru încălzirea în casă. Deci putem combina încălzirea cu gaz sau cu ce mai avem cu aceste colectoare și facem o economie extraordinară de resurse. Deci e și un domeniu care merită să-l studiem. Sunt calculatoare pe Green City Lab, care intri și calculezi cât m-ar costa pe mine să-mi instalez un panou fotovoltaic. Totul e la îndemână noastră, doar să vrem să facem o schimbare. Da. E cert că avem multe probleme la capitolul mediu și zic eu nu doar în Republica Moldova. Întreaga noastră planetă este afectată de mâna omului, așa că, doamnelor și domnilor, nu doar astăzi de Ziua Internațională a Protecției Sănătății Mediului, ci în fiecare zi să contribuim cât și de puțin pentru un mediu favorabil, un mediu sănătos, să luăm atitudine pentru un viitor durabil. Noi vă mulțumim mult pentru că astăzi ați fost aici la Tezaur TV. A fost o plăcere să vă avem alături și vă mai așteptăm cu drag și în alte zile, pentru că doar așa, împreună putem să contribuim împreună la un mediu mai sănătos. Da. Noi vă mulțumim că vă interesează mediul și mult spor!